Gata. Hai. Nu mă speria să mă apropii de tine, că nu te mai vezi în cameră. Haide, unde te duci? Ai zis că te filmezi acolo. Duc că lasă de Pardon. Nu mai știu ce să iau. Păi de ce tu acum faci așa numai că trebuie să iei ceva ăla al meu? De ce? Că e frape. E și al meu. Hai, bine, e al tău, hai. Salut, Ionuț. Adi și Claudiu. Ăla e după Mahmureală, nu? După? Mahmureală, nu? Asta. După băutură, nu? Poate îl dai pe tine, ia vezi. Asta e după băutură, după alcool. Așa. Ușor, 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 ușor. Și plastice. Ține bine de ea. Gata. Hai. Puțin. Dar ce vrei, mă? Vrei sau nu? O mănânci sau de afară? Zi. Ia vezi, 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 vezi. Bă, nu mai speria. Mă prefăceam. Alexandru, îl vezi și în pace, trebuie să schimbăm lenjeria. Stai cu minte. Haide, uite, curge, curge! Mă, Unde a curs? păi, era cât pace să sară în pat. Stai cu minte. Perfect. Un drog perfect. Hai, ține bine de cutie. Văd perfect. Vezi perfect? E bine, dar nu te simți perfect. Sus, frape, 1,5 grăsime. La fel. Aici. Alex, țină drept. Nu. Lasă așa. Să vezi că Nu mai ține înclinată. băutură din lapte cu cafea. 1,5 grăsime. Ingrediente. Lapte pasteurizat. Standardizat. Standardizat. Degresiv. Hai, ia și bea. Așa. Arome stabilitorii. Gageronan. Conține lactoză din lapte. Asesigilat înainte de descriere. A se consuma înainte de... Păi da, asta